Tuturor, vă mulțumim că ați găsit timp să fiți iarăși alături de noi la tradiționala deja discuție de vineri dimineață despre transformarea digitală a Republicii Moldova. Numele meu este Victor, reprezint Institutul pentru Politici și Reforme Europene și împreună, în parteneriat cu Agenția de Guvernare Electronică a Republicii Moldova și Privesc.eu, vă invităm în fiecare vineri, la orele 10 până la 11, să discutăm despre ce face Republica Moldova pe această nouă dimensiune, nouă prioritate națională care se numește transformarea digitală, care este clar evidențiată în programul de guvernare al actualului guvern, inclusiv prin prezența pentru prima dată în istoria Republicii Moldova unui viceprim-ministru pentru transformare digitală, pentru digitalizare. Vă reamintesc că această discuție este organizată de către Institutul pentru Politici și Reforme Europene în cadrul proiectului Creșterea rolului centrelor de cercetare în sprijinirea efortului național de integrare europeană a Republicii Moldova Think Tanks for EU Membership. Deci această dimensiune de integrare europeană este foarte importantă pentru noi, este implementat de IPRE în parteneriat cu AG, Agenția de Guvernare Electronică, Privesc.eu, pentru care vreau să le mulțumesc, și realizat cu susținerea fundațiilor pentru o societate deschisă. În fiecare vineri, noi vom trece în revistă agenda digitală pentru săptămâna trecută. Vom discuta cu un invitat special care reprezintă una dintre instituțiile responsabile de digitalizare, dar și vom reacționa la agenda digitală pe evenimente majore, dacă vor avea loc, vom comenta aceste discuții. Voi adresa, avem noi câteva întrebări generice pregătite și vom prelua întrebările dumneavoastră. Vă reamintim că suntem live pe privesc.eu, pe pagina Institutului IPRE, unde în comentarii puteți adresați întrebările dumneavoastră și le voi adresa invitatului nostru, și pe pagina Agenției de Guvernare Electronică în acest moment. Astăzi discutăm cu doamna Olga Tumuruc, directoarea Agenției de Guvernare Electronică a Republicii Moldova, după mine cea mai importantă instituție responsabilă de digitalizarea Republicii Moldova și de transformare digitală. Doamna directoare, bună dimineața! Bună dimineața, Victor! Mersi foarte mult pentru acest intro. Bună dimineața! Da, vă mulțumesc că ați găsit timp la început de toamnă. Știm că agenda este una super plină. Știm că există foarte mult pe agenda dumneavoastră. Pentru că, de fapt, ce faceți dumneavoastră și noi cumva am repetat asta de multiple ori, nu este doar element tehnologic, ci așa cum specifică și conceptul de transformare digitală a Republicii Moldova, a strategiei, este acest wall of society sau întreaga societate. Ceea ce înseamnă că, de fapt, practic, fiecare palier al Republicii Moldova, fiecare minister, agenție, primărie, școală, spital, orice doriți, deci are careva soluții sau are posibilitatea de a implementa careva soluții. Doamna directoare, pentru început am fi vrut să trecem scurt în revistă care au fost cele mai importante elemente pe agenda digitală a Republicii Moldova în săptămâna trecută. Am văzut că ați lansat mai multe inițiative, dar să le trecem în revistă împreună cu dumneavoastră, care sunt cele mai importante și de care cetățenii, cei care ne urmăresc și cei care post-factum ne vor urmări, pentru că noi înregistrăm această discuție, vor avea posibilitatea să afle despre ea, care sunt cele mai importante în opinia dumneavoastră și a Agenției de Guvernare Electronică. Și dacă este posibil pentru început, chiar înainte de acest lucru, pentru că discutam în ediția precedentă cu domnul viceprim-ministru, și discutam că există viceprim-ministru, există trei instituții de bază care într-un fel sau altul sunt coordonate de către instituția domnului viceprim-ministru. Este Agenția de Guvernare Electronică, este STISC și este Agenția de Servicii Publice. Dar dacă e posibil să ne spuneți mai exact care este rolul exact al Agenției Guvernare Electronică în acest ecosistem, pentru că vinerea viitoare, exact întrebarea corespunzătoare, o va adresa domnului Mircea Ieșanu, directorul Agenției de Servicii Publice. Doamna director, vă rog. Mulțumesc, Victor. Eu exact cu asta vreau să încep și era ca și o continuare la ceea ce spunea anterior, fiindcă dacă Agenția de Guvernare Electronică s-ar ocupa
doar de dezvoltare de soluții informaționale, lucrurile ar fi mult mai simplu. Pe când misiunea noastră este una transformațională, este inclusiv să ne asigurăm că aceste soluții digitale sunt implementate în activitatea autorităților publice, în interacțiunea cu cetățenii, în interacțiunea cu mediul de afaceri și mai mult de atât, ele generează beneficii pentru cetățeni și mediul de afaceri. Din această perspectivă, ceea ce facem noi este, așa cum din 2010 încoace se vorbește, e transformarea guvernării. Iar e transformarea, așa cum ziceam, nu este doar dezvoltarea de servicii electronice, este să aducem eficiență în activitatea acestor instituții publice prin utilizarea tehnologiilor. Rolul agenției în cadrul guvernului din perspectiva la aceste trei instituții care le-ați menționat dumneavoastră este exact acesta de a aduce modernizări, de a aduce transformări, de a aduce optimizări în activitatea din sectorul public, inclusiv în activitatea celorlalte două instituții, ASP și STISC, prin intermediul tehnologiilor. Noi dezvoltăm infrastructura de e-guvernare, adică servicii electronice care sunt ulterior partajate, puse la dispoziția sectorului public cât și privat pentru a fi reutilizate și a genera cele beneficii scontate, dar și soluții, servicii electronice direct pentru cetățeni, așa încât ei să simtă aceste schimbări rezultate de tehnologii și din transformarea digitală. Bun, ca să trec la retrospectiva săptămânii. Într-adevăr, nu este o noutate că, în general, activitatea în Republica Moldova este una foarte dinamică în ultima perioadă, în special pe misiunea de transformare digitală. Au fost setate deja niște obiective foarte mărețe, sunt așteptări foarte mari, inclusiv din partea societății, comunității. Noi încercăm să ținem pasul și să răspundem la aceste necesități. În săptămâna curentă, noi am avut, așa le-am listat eu pentru mine, 5, dacă mi-au scăpat careva dintre ele, o să mă completați dumneavoastră. Noi am început săptămâna cu lansarea unui proiect pilot pe domeniul de telemedicină. Un proiect pilot implementat, având la bază un parteneriat între Fondul Națiunilor Unite pentru Populație, proiectul Tehnologiile Viitorului și Fundația Molcel, care va oferi posibilitatea pentru 630 de vârstnici să utilizeze o aplicație mobilă pentru a beneficia de servicii medicale, de consultații, deci sub formă de consultații medicale, interacțiune cu anumiți medici specialiști, informare sigură, corectă, având la bază iarăși un check, o verificare a unui medic specialist. Noi suntem parteneri al acestui proiect pilot și este de fapt o continuare a proiectului Abilitățile Digitale Conectează Generații. Suntem alături de acest proiect fiindcă medicina este sănătatea este un domeniu prioritar, inclusiv pentru transformarea digitală și rolul nostru este de a susține aceste inițiative și de a facilita implementarea lor în practică. Așa cum ziceam și la deschiderea, la lansarea acestui proiect pilot, chiar dacă pandemia a demonstrat că este posibil să fie prestate anumite, desigur, servicii medicale la distanță, totuși, având în vedere domeniul foarte sensibil despre care vorbim, orice inițiative trebuie testate, pilotate, ca să învățăm din ele și să avem grijă că sunt implementate cât de corect posibil. Bun, o altă activitate sau o altă lansare care a avut loc în această săptămână este un sistem informațional care a fost dezvoltat de către Agenția de Guvernare Electronică în cadrul proiectului Modernizarea Serviciilor
guvernamentale și vorbim despre registrul digital al unităților de instruire a conducătorilor de vehicule și al formatelor. Este un sistem informațional rezultat din activitățile noastre care le-am desfășurat în contextul modernizării serviciilor de obținere a permisului de conducere. Respectiv, avem acum această soluție informațională care permite evidența școlilor auto, înregistrarea formabililor, adică persoanelor care vor să învețe să conducă, permite înscrierea persoanelor la școlile auto, monitorizarea rezultatelor care au fost obținute și în general a procesului de instruire și comunicarea cu celelalte autorități implicate în tot acest proces, în acest lanț de obținere a permisului de conducere. Un alt aspect, da? Doamna director, dacă îmi permiteți, ca să comentăm un pic la fiecare dintre aceste elemente. Deci, dacă vorbim de proiectul pilot în telemedicină, ca să clarificăm aceste lucruri, da? Deci este un pilot în acest moment, au fost selectați 630 de oameni în vârstă pentru a vedea cum lucrează sistemul, da? Pentru a-l raporta la necesitățile lor. Pentru a testa această aplicație. Da, și doar ca să explicăm celor care ne urmăresc, telemedicina asta se înseamnă asistență medicală la distanță de către medici, în care sunt conectați pacienții sau posibili pacienți și dacă totul va merge ok, atunci el va fi extins pe un număr mult mai mare sau va deveni disponibil medicilor de familie. Am înțeles noi corect? Exact, așa este. Ok. Al doilea element care ține de sistemul acesta digital pentru permise este de la sine înțeles deja că fiecare cetățean care dorește să se obțină un permis de conducere se poate deja înregistra la oricare școală de șoferi prin intermediul acestei platforme, da. Sau nu toate sunt implicate pentru că sau e interconectivitatea asigurată dintre școlile de șoferi și agenția de servicii publice, care de fapt unde trebuie exact. Să fie examenul exact. Final. Cum lucrează acest lucru? Exact. Asta și era ideea din start care, de care ne-am condus, să avem o evidență unică a școlilor auto și a performanței acestora, respectiv toată lumea care vrea să urmeze aceste cursuri de formare are această pagină web, această posibilitate să vadă toată lista de școli auto de tot teritoriul Republicii Moldova și să o selecteze pe cea care este fie cea mai aproape, fie cea mai performantă pentru a urma aceste cursuri. Și da, este și conexiunea între acest, deci școlile auto utilizează sistemul pentru a duce evidența rezultatelor persoanelor care urmează aceste formări, examenele care se fac pe interior și este comunicarea și cu agenția de servicii publice pentru a transmite aceste rezultate, mă rog, ca să fie disponibile pentru etapa când se face examenul din mijlocie de calificare pentru a obține dreptul de a conduce. Doamna director, dar dacă tot suntem la această temă, ne puteți spune cum stăm cu neobligativitatea purtării permisului de conducere? Pentru că noi am auzit că a fost lansat, nu știu cine e responsabil de acest proiect, dar post factum am auzit că șoferii unii, scuzați, sunt amendați dacă nu au buletinul corespunzător la ei. Știți cumva care e situația și cumva dacă acest lucru, nu știu, de exemplu agenții poliției, da? Eu pot controla în baza corespunzătoare sau prin interoperabilitate cu bază de dati să vadă că, de fapt, acest cetățean are. Cumva asta vine în ajutorul la acest deziderat sau nu? Dacă știți cumva detalii despre el. Inițiativa cu obligativitatea de a avea la sine permisul de conducere, de fapt, a venit de la noi, exact în contextul când am început lucrul la acest proiect cu modernizarea serviciilor de obținere a permisului de conducere. Dreptul de a conduce, nu a fost deloc un exercițiu ușor, fiindcă în legislația noastră era o confuzie între dreptul de a conduce și documentul care certifică acest fapt, dar într-un final noi am mers printr-un ciclu legislativ destul de lung ca să ajustăm
legislația și să facem mai clar această diferențiere între dreptul de a conduce și permisul de a conduce. Aceste modificări sunt deja în vigoare, respectiv, teoretic, legal, inspectorii de patrulare nu ar trebui să amendeze conducătorii de vehicule și de fiecare dată când conduc, îmi pun această întrebare. Ce se întâmplă în cazul în care o să fiu, mă rog, o să-mi fie solicitat permis de conducere și chiar aș vrea să văd care este scenariul, fiindcă colegii de la Ministerul de Interne au toate posibilitățile tehnice să vizualizeze informația privind faptul dacă persoana are dreptul de a conduce, de a conduce vehiculul, categoriile care le are, suspendarea eventuală acestui drept, doar prezentând un act de identitate. Oricum rămâne necesitatea de a avea supra sau un act de identitate, pentru că, mă rog, și apropo, asta este aplicabil doar pe teritoriul Republicii Moldova, nu și pentru circulația în trafic internațional. Deci, doamna directoră, din punct de vedere legal, dacă eu voi fi amendat pe teritoriul Republicii Moldova de un polițist, da, că nu am și eu contestez, acest caz nu are viitor. Deci polițistul va pierde acest caz. Deci da. Mesajul ca să fie foarte clar. Exact, așa este. Vă mulțumim. Dacă putem să mergem mai departe. Da. Vorbim iarăși despre de continuarea activităților noastre pe partea de modernizare a serviciilor publice. Noi săptămâna aceasta am lansat procesul de dezvoltare a versiunii noi actualizate, modernizate a Registrului de Stat a Unităților de Drept, o resursă informațională foarte importantă care este necesară în procesul de prestare a serviciilor aferente înregistrării, modificării sau lichidării datelor despre companie. Este o etapă importantă, fiindcă ne-am dorit de mult și foarte mult să simplificăm, deși nu este complicat să deschizi o afacere, celelalte etape care intervin în viața normală a unei companii, este mai complicat. Sunt mai complicate și din acest considerent au necesitat intervenții și modernizare. Chiar și așa, nefiind încă într-o etapă avansată de dezvoltare a acestei soluții informaționale, noi deja cunoașteți probabil că avem lansat un serviciu electronic prin care persoanele pot să obțină un extras din Registrul de Stat a Unităților de Drept. Deși asta este o etapă provizorie, fiindcă în momentul în care vom avea dezvoltată această nouă versiune a Registrului de Stat a Unităților de Drept, necesitatea acestui extras va decădea, deoarece registrul va avea posibilitatea să furnizeze date calitative în timp real despre starea unei companii. Și deci dar era nevoie de această etapă intermediară ca să, pe de parte, să facilităm experiența companiilor, iar pe de altă parte, totuși, să ținem cont și de realitățile care sunt legate de acest registru, care, mă rog, este pe o tehnologie învechită, are anumite limitări și nu permite excluderea în totalitate la această etapă a unor artefacte de acest gen care încă le avem pe rol. Bun. Noi continuăm. Despre registru am discutat, da. Despre pilot în telemedicină, despre permise și școli auto. Da. Ați spus noi, că sunt 5? Da. Pe de altă parte, continuăm campania inovații pentru generații. Și în această săptămână ne-am avut oportunitatea să participăm la un eveniment foarte interesant, diferit decât ceea ce practicăm în mod obișnuit ca și comunicare oficială, formală, în care am vorbit cu participanții la RUF Online despre câteva elemente
esențiale pentru dezvoltarea noastră ca și națiune digitală. Am vorbit despre identitatea electronică, semnătura electronică, despre ceea ce este în cabinet și avantajele care le oferă, dar și cum va evolua organic această soluție într-o aplicație mobilă guvernamentală. Eu am să profit de faptul că suntem acum în direct și am să zic inclusiv despre faptul că acum AGE-ul desfășoară cu suportul proiectului Tehnologiile Viitorului un concurs pentru dezvoltarea identității vizuale. Deci este, de fapt, brandul acestei viitoare aplicații mobile guvernamentale care va îngloba tot ceea ce înseamnă servicii electronice, interacțiune digitală cu statul. Respectiv, invităm companiile creatoare să se alăture acestui exercițiu și să contribuie la această identitate, deoarece ea se va regăsi pe telefonul mobil a fiecărui cetățean din Republica Moldova. Doamne director, deci e vorba despre aplicația națională, da? Da. Digitală, în care fiecare cetățean la capătul degetelor va avea posibilitatea să acceseze serviciile digitale. Și acum e o competiție sau ai chemați în parteneriat companiile creatoare să vină cu care e cel mai intuitiv, ușor de înțeles element. Design pentru această aplicație și identitate vizuală pentru aplicație. Perfect, perfect. Doamna directoare, și din punct 4, dacă îmi permiteți, noi tot într-un fel sau altul încercăm maxim posibil să participăm la campania dumneavoastră și de promovare tot ce înseamnă digital inovație pentru generații, dar ne puteți spune în afara Chișinăului, unde, când, în ce modalitate pot cetățenii să afle mai multe despre soluțiile digitale? Și poate dacă ne puteți spune un pic despre această inițiativă CUPS, cum ele se descurcă cu această misiune suplimentară, pentru că CUPS, din câte am discutat noi prealabil înainte, nu doar oferă careva servicii suplimentare în acelea în numărul și va fi deschis un număr suplimentar de CUPS-uri, dacă ne puteți spune un pic, dar discutam și despre rolul acestor CUPS-uri care sunt deschise. Și doi, spunea data trecută la discuția noastră, domnul vicepremier, despre implicarea în acest proces, da? Inclusiv oferirea de servicii, dar și educație digitală de către rețeaua de librării Novateca, Bill și Melinda Gates, care sunt. Dacă ne puteți spune un pic unde pot merge oamenii, unde pot afla mai multe despre servicii digitale existente, dacă ceva au neclaritate, cum să folosească un gadget de bază sau ceva de genul ăsta, în alte regiuni decât orașul Chișinău. Pentru că, ne știți, această diviziune digitală deja este, probabil este deja evident chiar și pentru dumneavoastră în Republica Moldova, dintre sat, oraș, dintre, nu știu, probabil tineri, bătrâni și așa mai departe. Dacă puteți cumva să dezvoltați acest concept, această idee, după care sărim la acele întrebări generice. Da, mulțumesc, Victor. De fapt, atunci când mă gândeam la răspunsul pentru prima întrebare, da, reușitele agenției din ultima perioadă, CUPS-urile erau una din reușitele despre care vroiam să vorbesc, dar faptul că dumneavoastră ați readus în prim plan acest subiect demonstrează că într-adevăr este... Trecem lin la întrebările exact. Generice, vă rog. Exact. Într-adevăr, în afara Chișinăului, noi simțim această diviziune pe partea de competențe și abilități digitale și modalitatea în care noi încercăm să abordăm, să aplanăm această situație sau una din aceste modalități este, într-adevăr, prin intermediul centrelor unificate de prestări a serviciilor și, foarte adevărat, cum a spus dumneavoastră, misiunea lor nu este doar de a presta anumite servicii, dar mai degrabă de a asista cetățenii în procesul de accesare, utilizare a unor servicii electronice și, doi, foarte important, de a deveni, de fapt, niște delegați, reprezentanți în teritoriu a ceea ce înseamnă transformarea digitală. Deci rolul lor este de a comunica, de a vorbi despre, de a populariza serviciile electronice și de a oferi asistență cetățenilor din comunitatea lor,
inclusiv în orice fel de întrebări ce țin de tehnologiile informaționale. Trebuie să vă mărturisesc că noi am lucrat foarte mult ca să formăm specialiștii CUPS în această direcție și, de fapt, este o activitate continuă, fiindcă, așa cum ziceam, diviziunea digitală este foarte mare, respectiv atunci când noi am început lucru, noi am început cu specialiștii cu cele mai basic cunoștințe ca să îi aducem treptat la un nivel mult mai avansat și treptat să devină acești lideri digitali în comunitățile lor. Astăzi noi, cunoașteți, avem 17 centre universale unificate de prestări servicii și adevărat, noi planificăm să extindem numărul acestora așa încât să asigurăm acoperirea teritorială, cel puțin o prezență, o prezență în fiecare raion al cel puțin unui CUPS, dar cred că astea sunt doar câteva raioane în care avem câte un CUPS. Marea majoritate urmează să aibă 3 și mai multe CUPS-uri în fiecare raion. Doamna directoare, dumneavoastră probabil vedeți un CUPS ca un centru de competență digitală pentru cetățeni. De exemplu, eu ipotetic vorbesc, da? Nu știu, din satul Măgdăcești, de unde sunt părinții mei, dacă este un CUPS, cei din Hrușovă, Nerăniu, Criuleni sau cei din satele apropiate pot veni și adresa o întrebare tematică sau oferi un serviciu, nu doar serviciu propriu-zis, noi suntem aproape de cineva. Dar și o consultație. O consultare. Deci, e adevărat. Am înțeles. Dar spuneți-ne, vă rog, un pic de această rețea Novateca și apropo de CUPS-uri, pentru că a fost decizia guvernului, da? Da. De a oferi posibilitatea extinderii rețelei, pentru că primul batch, cum spunem noi, da, a fost tot un proiect pilot, cum este cu telemedicina. Da. Și acum deja înțeleg că trecem la etapa a doua, decizia de guvern, aceasta specifică, dacă ne puteți spune numărul aproximativ și timeline-ul cam când avem deschise aceste CUPS-uri în acest rând. Bine, mai avem o fază, o etapă de aprobare, este Consiliul Național pentru Reforma Administrației Publice și pregătim acum toate demersurile ca să convocăm, sper foarte mult să ne reușească acest fapt, o fi dat la toate mișcările politice care le avem, da? Unde obiectivul va fi să prezentăm rezultatele acestui proiect pilot și să înaintăm, să prezentăm această solicitare de extindere a numărului, fapt de, în engleză noi zicem rollout, nu știu care ar fi termenul în limba română, dar de instituire oficială a unui număr mai mare de centre unificate de prestări servicii. Numărul care minim trebuie să ne propunem să-l atingem ar fi 80 de centre. Asta ar însemna 17 care le avem deja plus altele 63, dar cred că vom fi mai multe de atât. Avem la această etapă, cred că peste 100 de solicitări, chestionare din partea autorităților publice locale, în care și-au manifestat deschiderea de a avea în comunitățile lor centre unificate de prestări servicii. Deci mecanismul este următor, din câte înțeleg ce spuneți dumneavoastră. Municipalitatea, primăria, vine cu o solicitare la AG pentru deschiderea unui CUPS. Îmi dau seama că există și careva responsabilități din partea lor, a primăriilor, și dacă acum cineva din cei 897 de primari ne ascultă, ce concret trebuie să facă primăria și care este responsabilitatea lor, cumva să le lansăm o invitație, pentru că înțeleg eu. Dacă avem mai multe aplicații, puteți selecta cele mai interesante, inclusiv le puteți cumva geografic localiza ca efectul de la ele să fie cât mai mare posibil. Dacă puteți comenta și lansa o invitație în acest sens, doamna director. Da. Întreaga de pilotare a fost foarte dificil să identificăm primăriile cu care vom colabora, fiindcă, evident, erau foarte reticente, este un concept nou, un mecanism nou, toată lumea era reticentă și efectiv a trebuit să lucrăm cu fiecare primărie în parte din cele 17 ca să le convingem, haideți să facem asta. Dar acum, având rezultatele pe față, evident că primăriile sunt mult mai deschise și doresc această colaborare, fiindcă au înțeles că membrii de comunitatea lor sunt mult mai satisfăcuți
de felul cum se prestează aceste servicii și de câte beneficii pot să obțină rămânând fiind în localitatea lor, nefiind obligați să parcurgă un drum la centrul raionat. Care sunt criteriile după care ne conducem noi în selectarea autorităților publice locale cu care să colaborăm pentru a institui aceste centre unificate de prestări servicii? În primul rând, trebuie să fie o comunitate rurală. Primăria să aibă disponibilitatea de a aloca un spațiu, da, o încăpere în care va putea fi amenajat acest centru, să fie cât de cât într-o stare ok, deci să fie reparat și să aibă cel puțin conexiunile tehnice necesare, da? Deci internet, încălzire, lumină, așa încât să putem crea condiții normale pentru activitatea specialistului. Și foarte important, primăria trebuie să aloce o persoană care va activa în calitate de specialist CUPS. Aceasta poate fi un angajat al primăriei, da? Sau o persoană terță? Depinde foarte mult de mărimea localității și de numărul estimat de beneficiari ai CUPS-ului. Din practica de la pilotare a fost foarte diferit. Au fost primării, deci sunt primării în care activează un specialist CUPS combinând activitatea cu altă funcție de bază care o are, având în vedere că este o comunitate mică și poate să gestioneze, să combine activitatea și de specialist CUPS și cealaltă. Avem însă CUPS-uri în care sunt doi specialiști CUPS dedicați, fiindcă sunt comunități mari, sunt localitățile din împrejurime care la fel vin, se adresează aici, da? Deci este foarte specific și particular. Noi foarte mult punem accentul pe localitățile îndepărtate de centrul raional, da? Și de fapt ăsta este un criteriu, nu vreau să zic de bază, dar este foarte important. Colegiile noastre merg acum la fiecare din acele primării care au aplicat să examineze în teritoriu, da, la fața locului care este situația și într-adevăr avem localități în care, la care accesul este foarte complicat. Da? Deci noi ne punem în situația locuitorilor acestor comunități și ne dăm seama că drumul pentru a ajunge să solicite un serviciu și revenirea acasă, uneori poate să dureze o zi întreagă. Da? Deci este clar că în acea localitate noi va trebui să facem, să depunem tot efortul ca să deschidem acest centru. Da, doamna directoare, doar ca să explicăm un pic contextul. Noi știm că în centrele raionale, municipalități, da, în centrele raionale, există aceste centre multifuncționale ale ASPE și acolo, din acest considerent, da, localitățile rurale sunt selectate. Noi vrem să ne asigurăm că avem răspunsul la toate întrebările, da, generice. Dacă ne puteți spune, în afară de aceasta, următoarele reușite în ultimul an și trecem rapid, telegrafic, la întrebări? Da. O altă reușită importantă este faptul că noi am demarat, în sfârșit, procesul de... Am deblocat și demarat procesul de modernizare a unor servicii publice importante care sunt prestate de Agenția Servicii Publice. Fiindcă cunoașteți probabil, noi facem sau avem acest cadru în care modernizăm serviciile urmare a unui proces complex de reinginerie. Dar reinginerie asta ar fi simplificare, optimizare, excludere de documente. De fapt, o regândire. Nu doar, exact. Noi nu doar transformăm, absolut, în mașini, dar noi regândim procesele. Exact. Din perspectiva cetățeanului. Da? Deci nu ne mai conducem de acele cutume, proces de care suntem, care suntem cunoscuți și care suntem obișnuiți, dar punem în centru serviciului cetățean și de la el organizăm toate procesele și inclusiv sistemele informaționale. Păi bine, în acest an noi am reușit să stabilim o comunicare foarte bună care, iată, treptat, treptat ne-a permis să trecem de la pur etapa de documentare de inginerie la cea de inițierea dezvoltării, adică de configurare nemijlocită a unor servicii electronice. Încă va mai dura până cetățenii vor simți beneficiile, deoarece
trebuie să avem acest proces de dezvoltare a soluției informaționale și de migrare a procesului de prestare a serviciului conform modelului nou. Am zis despre reușita cu centrele CUPS. O reușită a fost că, și este de fapt, dar bine, o să ne bucurăm de ea atunci când o să lansăm, este desigur MobiSign, semnătura mobilă, semnătura electronică pe telefonul mobil. Apropo, noi avem o întrebare separată de la un urmăritor de-al nostru care ne-a întrebat ce se întâmplă cu MobiSign și probabil e momentul să discutăm scurt acest aspect. Totalmente de acord. Noi vorbim, cred că, deja aproape de un an de zile despre... Eu cer scuze, doamnă directoare, ca să explicăm ce înseamnă MobiSign celor care nu știu de conceptul ăsta sau au o înțelegere neclară. Ce înseamnă MobiSign, unde suntem și de ce este super important să discutăm despre acest aspect? Chiar la începutul intervenției am zis că unul din elementele importante, fără de care noi nu putem să avem transformare digitală, este identitatea electronică, este semnătura electronică, deoarece este poarta, calea noastră în mediul digital pentru a interacționa într-un mod sigur atât între noi cetățenii cât și cu statul. Noi în Republica Moldova avem semnătura electronică din 2012-2014 încoace, dar adopția acestei semnături este încă una modestă, una mică. Din diverse motive, fiindcă este un token, fiindcă sunt costuri asociate acestei semnături, respectiv noi am zis că trebuie să rupem acest cerc vicios și să liberalizăm, să deschidem maxim accesul la semnătura electronică în cel mai modern mod posibil și asta este o prin intermediul unei aplicații mobile din telefon, în care se generează această semnătură electronică și care este utilizată pentru a semna sau pentru a te autentifica într-o soluție informațională, în un sistem informațional. Unde suntem cu dezvoltarea? Soluția este dezvoltată, este deschisă pentru testare, în regim de testare și... Este deschisă cui, doamnă directoare? În regim de testare, tuturor. Da? Dar suntem acum la etapa unui proces de certificare a acestei soluții, o solicitare care a venit din partea organului regulator pe dimensiunea de identitate electronică și semnătură electronică. Imediat cum încheiem acest proces... Vorbiți de SIS. Exact. Vorbim de Serviciul Informației și Securitate. A fost o solicitare din partea lor să trecem un proces de audit pentru a face posibilă certificarea de către SIS a soluției. Deci acum suntem în acest proces de auditare a aplicației, după care sperăm foarte mult să avem un răspuns pozitiv la solicitarea noastră de certificare a soluției, moment care ne-l așteptăm foarte mult ca să putem în sfârșit lansa această aplicație mult așteptată. De ce este importantă? Fiindcă, așa cum ziceam, pentru utilizatorii, pentru noi toată lumea, ca și utilizator, ea va fi cu titlu gratuit. Pentru cei care au una din semnături deja, în general, nu va trebui să meargă nicăieri, ei vor putea genera, migra, practic, migra către această nouă semnătură, fiind la birou acasă, având telefonul mobil pe masă. Pentru cei care nu au nici un fel de semnătură electronică, va fi totuși nevoie de o singură vizită la fie unul din centrele multifuncționare ale Agenției Servicii Publice, fie la Serviciul Tehnologiei Informaționale. La ambasade? Fie la ambasade pentru cei din afara țării, pentru a trece acest prim proces de identificare și autentificarea faptului că eu sunt eu și respectiv
se va genera această semnătură electronică. Ulterior, deja extinderea termenului va fi posibilă fără aceste vizite. Și astea sunt doar centrele de înregistrare care sunt obligate acum să presteze aceste servicii în baza cadrului normativ, dar cadrul normativ permite inclusiv ca entități cum ar fi, nu știu, instituții bancare să exercite la fel acest rol de centru de certificare sau operatorii de telefonie mobilă care deja prestează astfel de servicii, la fel vor putea exercita rol de centru de înregistrare, adică vom putea merge nu doar la ASP sau la ambasadă sau dacă suntem în țară, vom putea merge și la instituția bancară care a optat să presteze așa servicii sau la operatorul de telefonie mobilă pentru a solicita înregistrare. Da, doamna director, eu vreau să vă spun că eu folosesc toate tipurile de semnătură digitală în țară unde mă aflu, în Estonia. Eu am acest card obligatoriu, spun asta intenționat ca să înțeleagă oamenii despre ce vorbim, dar eu am acest mobile ID în telefon, dar eu nu le folosesc, nici primul, nici al doilea. Da? Eu folosesc anume un analog la Mobisign care se numește Smart ID pentru că el este intuitiv. Eu nu trebuie să plătesc nici măcar pentru acel SMS dacă mă aflu, de exemplu, în Republica Moldova. Deci, ca să fie clar, această aplicație, această autentificare digitală securizată, omologată, ea poate fi folosită ca acest token STISC sau ca semnătura mobilă, oriunde, gratuit, unde ai o conexiune internet. Fie asta în pustiu Sahara sau pe un ghețar sau pe o corabie. Doamne directoare, mergem mai departe, dacă ne permiteți. Dumneavoastră ați vorbit un pic, dar haideți să discutăm un pic despre cum sunt dezvoltate câteva minute soluțiile digitale în AGEA. Deci cam care este procesul? De ce este important din punct de vedere al nostru această întrebare? Poate să lansăm și o invitație, da? Potențialilor dezvoltatori de soluții. Cum ei pot contribui? Pentru că mi se pare că noi, dacă vom implica mai mult companiile, inclusiv locale, noi cumva implicăm mai mult în acest proces, e și un pas următor pentru digitalizare, dar totodată noi și putem și vinde aceste cunoștințe, know-how, ca să nu apelăm doar sau relativ doar la companii străine în dezvoltare. Și dacă ne puteți spune cam care este gradul de implicare companiilor locale din Republica Moldova. Noi tot vorbim de parcul IT, sute de companii care sunt miliarde de lei în bugetul de stat. Cum noi putem multiplica această resursă super esențială pentru Republica Moldova? Mi se pare că este mai mult de 8% din produs național brut deja. Da. Vă rog. Eu am să răspund cu ultima întrebare, că e cea mai fresh, da? Gradul de implicare a companiilor din Moldova în dezvoltarea soluțiilor informaționale care se utilizează în Moldova și cele care se utilizează în sectorul public în particular. Nu este un secret faptul că marea majoritate a companiilor din sectorul IT din Moldova lucrează pentru exteriorul țării, deci ei exportă aceste, da, generează venituri la bugetul de stat, dar ei exportă aceste servicii. Știți cam cumva o cifră, cam în ce proporții? Nu am o cifră, din păcate. Deci e mai bine nu, dar cu siguranță că putem să o găsim pe pagina. Suntem cu doamna Donțu, îi lansăm invitanții doamnei Donțu. Nu vreau să dau o cifră greșită, eu aș zice acum cu 80%, dar s-ar putea să greșesc. Da? Companiile care prestează servicii în interiorul țării sunt într-o proporție mai redusă, cele care prestează servicii IT pentru sectorul public, în general, pot fi numărate pe deget. Deci sunt foarte puține companii IT din Moldova care colaborează cu sectorul public și, bine, avem și o explicație aici care, mă rog, decurge din, probabil, experiențele anterioare care mai puțin plăcute reușite care le-au avut sectorul public, tendințele anterioare care au fost de monopolizare a proceselor de dezvoltare a soluțiilor în sectorul public. De ce noi și am pornit un dialog foarte intens cu companiile ca să readucem în atenția lor activitatea de dezvoltare a soluțiilor care este acum la noi pe agenda, să reafirmăm deschiderea și transparența cu care sunt
organizate aceste proceduri și dorința de, de fapt, invitația ca cât mai multă lume să participe, pentru că asta sporește și competitivitatea, dar și calitatea soluțiilor ulterioare care sunt dezvoltate. Apropo, doamnă directoare, de calitatea soluțiilor, pentru că noi odată am făcut un terms of reference, da? Fișă tehnică pentru o soluție în Republica Moldova și discutam cu potențialii implementatori tehnici. Și practic toți mi-au spus, Victor, cu cât mai clar o să fie TOR-ul tehnic, cu atât mai ieftin o să te coste. Da? Dar unii vreau să ajung, da? Ca idee. Dacă vine un implementator tehnic străin care nu știe contextul național, dacă nu știe care sunt acele elemente de care are nevoie beneficiar, fie el medic, profesor, nu știu, sau asistent social, el va face această soluție bazându-se pe TOR, pe acest termen de referință. Dar s-ar putea întâmpla ca termen de referință nici măcar să nu reflecte în totalitate, știți cum, viziunea beneficiarului final, pentru că noi până la urmă de asta discutăm. Noi facem toate aceste lucruri pentru cetățeni, pentru beneficiarul final și nu o facem pentru o rată limitată de 0,32% de penetrare, așa cum care ar fi următoarea discuție. Și din această perspectivă, probabil, și aceasta doar este una dintre perspective, calitatea serviciilor digitale dezvoltate de companiile locale care înțeleg contextul mai bine probabil, și o să vă rog să comentați aici, dar totodată noi monetizăm. Eu întotdeauna mi-aduc aminte de ministrul digitalizării din Estonia, care a fost la Dubai, nu știu, de 10 ori probabil, când a fost expoziția globală. Și de fiecare dată el avea 20-30 de oameni de afaceri din sectorul TIC ca să vândă produsele. Și ca urmare, ce avem noi în Estonia, aici, deci spun noi deja, noi avem 10 companii care au capitalizarea de piață, IT, mai mare de 1 miliard de dolari americani, deci unicorn. Deci noi nu vorbim doar de îmbunătățirea serviciilor și calității serviciilor digitale, ci și de monetizarea lor. Deci, practic, toată economia are de dezvoltat. Cumva, nu știu, dacă le lansați o invitație companiilor să participe mult mai mult, să aibă încredere mai mare în agenda. Nu știu, dacă vreți să comentați. Invitația este mereu deschisă și mereu reiterată. Da? Și chiar o să-mi permit să comentez pe marginea la cele menționate de dumneavoastră privind calitatea livrabililor. Asta depinde foarte mult, într-adevăr, despre felul cât de corect sunt formulate și cât de detaliat sunt concretizate cerințele, așteptările, necesitățile. Și, într-adevăr, cât mai articulat poate beneficiarul să formuleze aceste necesități, indiferent că e vorba despre reflectarea lor într-un caiet de sarcini sau comunicarea lor pe parcurs, dacă vorbim de dezvoltare agile, cu atât mai calitativ va fi livrabil, cu atât mai apropiat de așteptări va fi soluția informațională. Păi, asta este problema, inclusiv în Republica Moldova. Foarte multe din instituțiile publice nu pot formula, nu pot articula ce își doresc ei, care este necesitatea. Da, noi vrem un sistem informațional, ceva să facă, dar concret să formulăm ce trebuie să facă acest sistem. Sau nici nu ce trebuie să facă sistemul, cel puțin ce vreți voi să schimbați, ce modificări vreți să aduceți, ce vreți să excludeți. Aici atât foarte multe entități încă au deficiență să formuleze, deci analiza asta de business process încă este la un nivel destul de jos. Doamna director, dacă îmi permiteți, știți, eu pot să spun chestia asta. Eu discut cu oamenii din Republica Moldova, cu specialiștii, da? Și ei spun că da, noi avem dezvoltat sistemul nu știu care. Haideți să dau câteva exemple. SIME, de exemplu, domeniul educație, care nu satisface necesitățile managerilor școlari și mai mult decât atât. E un burden suplimentar la hârtiile care trebuie să le facă. Sau medicii care folosesc CMP sau e-corp care îl folosesc judecătorii, nu toți. Sau unele semnături sunt, sau unele nu sunt. Și într-un fel noi simplificăm, pentru că până la urmă tot ce înseamnă digital noi simplificăm, noi complicăm activitatea lor. Și asta aduce un deserviciu enorm la tot ce înseamnă efortul de transformare digitală. Sunteți de acord cu ce am spus, într-un fel, dacă vreți comentați? Sunt totalmente de acord și cred că și dumneavoastră cunoaște, înțelegeți de ce s-a întâmplat asta, fiindcă atunci când au fost formulate necesitățile, ele nu au fost consultate
sau nici nu vreau să zic că au fost colectate de la utilizatorii finali, dar cel puțin consultate cu cei care vor utiliza acest sistem. Da? Pentru că în momentul în care tu nu dezvolți ca și instituție publică sistemul pentru necesitățile tale interne, dar știi că vei avea utilizatori externi, dar medici, judecători, profesori, școli, este obligator ca ei să vadă ceea ce tu îți propui să dezvolți și să participe la testarea, încă în procesul de dezvoltare a acestui sistem, ca să poți parcurs să ajutezi, să corectezi, ca să răspundă la necesitățile lor, să nu fie un burden, da? Acum, de ce mai este încă asta o povară? Fiindcă de foarte multe ori se dezvoltă sisteme, se dezvoltă soluții, dar nu se ajustează și procesele. Ele rămân inclusiv din punct de vedere legal, da? Acum, școlile, de ce este o povară? Fiindcă pe lângă catalogele care sunt obligați conform codului educației să le țină, planurile care trebuie să le întocmească în formă scrisă și să le transmită unde le transmit, ei trebuie să mai facă asta încă și în sine, da? Sau e similar și cu sistemul judecătoresc, și similar cu sistemul medical, da? Scriem de mânuță și scriem și în sistem. De-aia și este o povară, de-aia inclusiv și nici nu este o adopție, fiindcă s-a scăpat să fie dus procesul până la capăt. Procesul până la capăt înseamnă implementare inclusiv cu ajutarea cadrului legal și modificarea procesului on-site. Doamna directoare, de fapt ați răspuns la întrebarea generică numărul 3 despre gradul de adopție, de ce nu sunt adoptate, nu sunt folosite masiv. Și încă o dată eu vreau să reiterez transformarea digitală în concepția mea și eu sunt sigur și a dumneavoastră, este că noi să avem întreaga societate care participă. Deci noi nu facem o chestie din nișă pentru astronauți NASA, da? Că glumesc cumva ca să detașez această discuție și pentru fiecare cetățean. Și dacă ea A nu răspunde necesității beneficiarilor, nu știu, medicul sau profesorul sau pacientul, da. Eu vorbesc cu oamenii din Cahul, de exemplu, și am spus că ok, eu am încercat, dar asta nu arată realitatea și pentru mine este mai ușor să trec drumul, da? Deci cumva să țină cont și dacă nu se ține cont de necesitățile beneficiarilor, dacă nu se schimbă procedurile, dacă nu sunt duse până la capăt, pentru că ce folos că dacă unele elemente sunt, dar dacă el, serviciul nu este finalizat, da, el taie din careva drumuri, dar oamenii totuși încă mai ridică telefonul și încă mai sună la cunoscutul lor. Dar avem o întrebare specifică de la CNIDE. CNIDE, știți, este Centrul Național de Inovații Digitale în educație de la Universitatea Pedagogică de Stat Creangă și ei sunt Centrul Național de Competență, delegație împreună cu Ministerul Educației pentru a produce tot ce înseamnă soluții digitale în învățământ superior, în mod special în tot ce înseamnă pedagogic. Și imaginați-vă la impactul care îl are acest centru, pentru că de fapt el lucrează cu cele aproape 1400 de școli din Republica Moldova, profesorii, managementul, elevii, părinții și așa mai departe, 80 aproximativ de școli vocaționale, profesional-tehnice și toate universitățile, de fapt profesorii, viitorii profesori. Ei întreabă dacă eventual vreți să aveți, ce fel de cooperare aveți, vreți să extindeți această cooperare, poate vreți să aflați mai multe, dacă sunteți interesați de acest lucru. Doamna directoare, vă rog. Siguran că da. De fapt, chiar în planul de activitate a guvernului, dacă nu greșesc noi, avem o activitate acolo care vorbește despre intenția guvernului de a asigura sustenabilitatea modelului implementat de clasa viitorului și extinderea lui în plan național. Bine că este o activitate care și-a asumat-o Ministerul Educației, noi pe partea noastră, ca și Agenției de Guvernare Electronică, cu siguranță ne dorim această colaborare și mulțumim pentru așa lansarea acestei invitații spre colaborare prin intermediul aceste discuții care o avem astăzi, neapărat vom contacta cu ei, dar cum, despre ce ar fi această colaborare? Eu cer scuze, da. Între timp ei ne urmăresc acum și a mai venit o întrebare sau o recalibrare a întrebării. Întrebarea este importantă, ce discutăm noi, dar poate spuneți cum vede rolul CNIDE doar în promovarea tehnologiilor în educație sau mai larg și în alte dimensiuni, cumva ca să umplem cu conținut întrebarea dumneavoastră. Este foarte important să formăm abilități digitale pentru
noile generații și, într-adevăr, trebuie să o pornim din ciclul educațional, de la clasa, de la nivelul primar și asta este ceea ce fapt este misiunea la acest centru, dar noi ne-am dorit foarte mult să colaborăm inclusiv pe partea de popularizare, familiarizare cu implementările practice, să zic așa, a tehnologiilor în servicii digitale, ca și pași mici pentru viața mare, da? Când ajung tinerii elevii să poată deja beneficia de aceste, aplica pentru aceste servicii și beneficia de aceste servicii, ei să se simtă confortabil, să se simtă familiar, să o vadă ca o chestie absolut normală și vizita la prestator și documentele să fie doar planul 3, 4 sau 5, dar iar prima opțiune să fie cea digitală. Apropo, doamnă director, eu cred că aceasta se pliază în continuare pe discuția cum sunt formate sau dezvoltate aceste soluții. Noi am discutat deja despre companiile tehnologice locale, că într-un fel ei au înțelegerea mult mai bună. Dar în opinia mea, aceste instituții, gen universități, NIDE, Techville, Artcore și alte entități, deci ei pot fi acele realmente centri de competență digitală pe niște domenii specializate. De ce spun acest lucru? Eu vorbesc în calitate de fost profesor și actual, din când în când, la universitate, pentru că nu poate să știe probabil mai bine despre realitățile și necesitățile profesorilor decât cei, pentru că mă informează CNIDE că ei fac aceste programe de educație digitală în care sunt implicați zeci de mii de profesori. Și asta eu intuiesc că nu este doar unidirecțional, ci și bilaterale, ei colectează tot felul de feedback și nu doar de profesori. Fiți atent. Dar este vorba și de elevii cum folosesc, părinții cât de intuitivi. Vorbesc asta în calitate de părinți care utilizez o soluție e-call pentru copilul meu. Doamne directoare, noi suntem la sfârșit, mai avem doar câteva minute. Dacă este ceva, noi simțim că noi avem această cooperare, noi am semnat un acord de cooperare, apropo, IPRAG, și asta este doar prima discuție, simțim necesitatea să vă mai invităm, inclusiv pe dumneavoastră, dar și membrii echipei, pentru că vor fi dezvoltate tot felul de soluții, noi astăzi vorbim despre multe despre ele, dar în această ediție de astăzi, dacă ceva, careva mesaje vreți să le spuneți sau v-au scăpat cumva, un mesaj de final, suntem... Avem 3 minute pentru acest lucru. Un mesaj de final ar fi să încercăm cu toții să fim mai încrezători în soluțiile electronice, în serviciile publice electronice, deoarece și să le utilizăm, să le testăm. Pentru că inclusiv asta este o modalitate prin care noi, cei care le dezvoltăm, putem să înțelegem dacă a fost un serviciu necesar, este dezvoltat conform așteptărilor, așa cum ne propunem. Desigur că noi anticipăm asta încă de la etapa de dezvoltare, dar utilizarea cât mai pe larg a serviciilor permite să, ca acest serviciu să evolueze, să se transforme și să adapteze strict la ceea ce este necesar pentru fiecare grup de cetățeni în parte. Plus la asta, vreau foarte mult să zic ca, să, ca și comunitate să exercităm aceste presiuni pozitive și să cerem de la toate instituțiile publice interacțiune prin servicii electronice. Fiindcă uneori, ca să depășim anumite bariere de... nu știu, când se mai pune la îndoială necesitatea unui serviciu, despre care, spre exemplu, noi ca și agenție insistăm, vorbim, comunicăm, argumentăm, e nevoie strict de vocea comunității care ar putea să deblocheze și să depășească această situație. Doamna director, dacă îmi permiteți, pentru că noi am urmărit declarația domnului viceprim-ministru cu referire la atenționarea, numiți-o cum ne-ați doriți, pentru că nu știu în ce chei legale să o pun, că dacă nu știu care e soluție digitală sau semnătură digitală nu va fi recunoscută de nu știu care, și acolo s-au referit la elemente din sectorul legal, da? Dar eu am impresia că nu se referă doar la sistemul legal. Spuneți-mi, vă rog, pentru că este absolut evident că dacă, nu știu,
un ministru nu semnează digital, secretarul de stat nu va face, șeful de departament nu va face. Și normal că acest exemplu personal, nu știu, să-l numim noi liderism politic sau exemplu personal sau leadership, dar pe de altă parte noi probabil că trebuie să avem și, pentru că noi avem acest concept de digital by default, da? Noi am omologat semnătura digitală cu cea olografică, deci nu contează, este de stilou cu acest stilou, deci are aceeași putere juridică. Dar probabil că oficialii trebuie să fie și cumva responsabilizați cumva. De exemplu, în Estonia nu ai dreptul să trimiți înapoi în format de hârtie. Deci nu ai permisiunea să faci acest lucru. Și aici noi ne referim la oameni care sunt plătiți din bugetul Republicii Moldova pentru a se racorda la aceste realități și nu a bloca acest, cer scuze că spun acest lucru, dar probabil că dumneavoastră toți știți unele situații când unii oficiali blochează. Care este mesajul dumneavoastră coroborat cu mesajul domnului viceprim-ministru cu referire la acest aspect? Și acesta va fi ultimul element. Da, bine, cadrul legal și la noi obligă să-i răspunzi cetățeanului în forma în care s-a adresat și el și doar în acest caz, foarte multe ori, se răspunde omul elector. Dar totuși proporția când acțiunile sunt demarate de către autoritate în raport cu cetățeanul este mult mai mare, da? Și aici ar trebui și inclusiv, și este o chestie de, într-adevăr, de exemplu propriu care trebuie decisă și eu nu am să spus liderism politic, eu am să zic liderism digital, da? Când prin propria experiență, prin propriu exemplu, tu convingi pe locuri impui oamenii să urmeze o politică care este decisă la nivel de instituție. Nu vreau să vorbesc despre penalități, fiindcă nu cred că lumea modernă trebuie să se conducă de penalități pentru a câștiga într-un final beneficii, dar dacă la asta vom ajunge și vom avea de câștigat într-un final, poate ar trebui examinate și astfel de situații, fiindcă politici de guvern fără hârtie, de guvern digital am avut și avem în continuare, dar trebuie... Doamna directoare, dar totuși, dacă suntem aici, deci semnătura mea digitală cu semnătura olografică este asigurată și este egală. Da. Dacă mie nu mi răspunde un oficial, fie el primar sau ministru sau nu știu cine, parlamentar, da? Înseamnă acest oficial îmi încalcă drepturile mele? Teoretic așa este, fiindcă legea privire la petiționare indică faptul că forma în care s-a adresat trebuie să fie și forma care se trebuie respectată pentru răspuns. Doamna directoare, vă mulțumesc foarte mult pentru această discuție foarte dinamică, interesantă. Noi o să culegem câteva elemente și tradițional, cum am agreat, noi vom face câteva points-uri în fiecare săptămână. Încă o dată vă reamintesc că aceasta este o discuție săptămânală, tradițională, care este deja, care o organizează Institutul pentru Politici și Reforme Europene, pe care îl reprezint în calitate de expert pentru transformare digitală, Agenția de Guvernare Electronică. Vă mulțumim încă o dată. Privesc cum eu, Radu, salut, duceți mesajul nostru cât mai departe posibil și vă așteptăm săptămâna viitoare, vineri. Și, cum spun eu, în ultimele câteva luni, Moldova va fi digitală, dar este nevoie de implicare tuturor în acest sistem, în acest efort, care, de fapt, va schimba Republica Moldova în beneficiu fiecărui cetățean, indiferent unde se va afla. Moldova va fi digitală. Da, doamna director? Va fi digitală, neapărat. Mulțumesc foarte mult. Un sfârșit de săptămână tuturor și ne revedem, reauzim vineri viitoare, orele 10, tradițional. Notați-vă în agendele dumneavoastră. O zi bună în continuare. O zi bună, cele bune.